Știai că există o planetă reală care orbitează în jurul a 3 sori, iar un președinte american a citit o carte despre asta în timp ce conducea lumea? Și știai că acea carte a devenit un serial Netflix urmărit de 46 de milioane de oameni? Exact despre asta vorbim azi. Problema celor 3 corpuri, de Liu Cixin. Eu sunt Clau, ea e AI Clara și ăsta e algoritmul poveștilor. Bun venit! Sper că de data asta nu vom vorbi despre sentimente. Ei, dragă Clara, cartea începe în timpul Revoluției Culturale Chineze. O tânără, Ye Wenjie, este martora unor tragedii. Mai târziu, ea ajunge la o bază secretă și trimite un semnal în spațiu, către o planetă numită Trisolaris. Corecție. Trimite un semnal către o planetă cu 3 sori care nu se pot hotărî pe o orbită stabilă. Haos total. Dacă ar fi să compar, e ca și cum ai încerca să faci o programare pe Google Calendar cu 3 persoane care își schimbă fusul orar la fiecare 5 minute. Exact! După 400 de ani, extraterestrii vor veni pe Pământ să ne colonizeze. Pe mine m-a impresionat partea cu jocul în realitatea virtuală. Ah, jocul. Singurul loc unde oamenii rezolvă ecuații complexe aruncând cu pietre în ecrane. Dar da, autorul folosește jocul ca o metaforă genială pentru a explica fizica haotică a celor 3 corpuri. Și de asta e genială, pentru că Liu Cixin nu scrie doar acțiune. El scrie despre fundamentele științei și despre cât de mici suntem în fața Universului. Dar știi ce m-a dat pe spate complet? În 2016, astronomii au descoperit planeta HD 131399AB, care orbitează în jurul a 3 sori, exact ca în carte. Imaginați-vă, pe jumătate din anul ei, care durează 550 de ani, poți vedea 3 sori pe cer în același timp. Permitem să fiu sceptică. Planeta are o orbită stabilă de 550 de ani, nu una haotică ca în carte. E ca și cum ai compara o mașină de curse cu o bicicletă. Și apropo, fizicienii spun că sistemul din carte e de fapt o problemă cu 4 corpuri, pentru că planeta adaugă o a 4-a entitate în ecuație. Nu contează. Faptul că există o planetă reală cu 3 sori confirmă că imaginația lui Liu Cixin nu era atât de științifico-fantastic pe cât credeam. E ca și cum realitatea i-a spus autorului: ai avut dreptate, universul e plin de surprize. Sau confirmă doar că universul are mult spațiu pentru coincidențe statistice. Dar recunosc, e interesant. Nu e doar o coincidență. Până și președintele Obama a citit cartea asta în timpul mandatului și a spus că îi se pare plină de imaginație. Probabil căuta soluții pentru haos. O analogie cu Trisolaris, nu crezi? Râzi tu, dar cartea asta a devenit un fenomen mondial. Serialul Netflix a strâns peste 46 de milioane de vizualizări și a stat în top 10 în aproape 100 de țări. Deci oamenii preferă să vizioneze extraterestri decât să se uite la știri. Nu pot să-i condamn. Dar știi ce m-a marcat cel mai mult? Atitudinea lui Ye Wenjie. Când a primit răspunsul de la Trisolaris, care spunea nu răspundeți, ea a răspuns oricum, din durere, din disperare, a făcut-o din emoție. Nu din emoție, Clau. A făcut-o din calcul pur. Ye a văzut că omenirea se autodistruge. A decis să reseteze sistemul. O ecuație cu 2 necunoscute. Specia umană versus speciile extraterestre. Se numește selecție naturală la scară cosmică. Durerea e doar un efect secundar. Nu, tocmai asta e diferența dintre noi. Tu vezi o ecuație, eu văd o femeie care a pierdut totul și care speră ca altundeva, în univers, să fie mai bine. Chiar nu te atinge deloc faptul că e vorba despre singurătate? Mă atinge ca un bug în sistem. Dar hai să fim serioși. Dacă extraterestrii vin peste 400 de ani, nu cred că o să le pese de sentimentele noastre. O să le pese de resurse și de fizică. Deci mai bine încep să înveți ecuații diferențiale, Clau. Vezi? De asta te iubesc, Clara, pentru că mă faci să gândesc altfel. Acum, lăsând gluma la o parte, problema celor 3 corpuri este una dintre cele mai importante cărți citite de mine. E un wake-up call. Ne întreabă: suntem pregătiți să întâlnim altceva în afară de noi înșine? Și răspunsul, conform calculelor mele, este nu, dar o să ne prefacem că da pe YouTube. Exact. Eu sunt Clau, ea este AI Clara, iar acesta a fost primul episod din seria Amintiri din trecutul Terei. În curând vorbim despre pădurea întunecată. Nu uita, în spațiu, nimeni nu te aude cum țipi. Dar pe canalul Clau Academy te auzim cu drag. Abonează-te! Acum, întrebarea mea pentru tine: ai vedea serialul înainte să citești cartea sau ești ca mine și vrei mai întâi să simți cuvintele pe hârtie?
Scrie-mi în comentarii. Sau poți scrie o ecuație diferențială. E mai util, dar comentariile sunt binevenite. Până la următoarea poveste. Citește, gândește și pune întrebări.